Celor bine ați venit la un nou vlog pe canalul Bogdan Family. Acum am postat un vlog, nu știu, câteva minute, ceva de genul. Și mă gândesc, bă, să reacționez la videoclipurile mele, să vedem cum îs, dacă îmi plac sau nu. Și să vă arăt câți topul vizionorilor. Cum vi le arăt topul vizionorilor? Nu, cel mai vechi. Cel mai popular. Deci asta care are 107. După aceea 25, 15, tot așa, tot așa. Like-uri și subscribe-uri nu prea am. Ia că s-a postat piesa, că nu vă arăt. Uitați la canal. Așa. Să nu mai lungim și să trecem la treabă cu TikTok-urile. Primul TikTok este Scratch TikTok. I-am scris, nu știu ce să scriu. Haterii sunt mai mulțoi, dați-vă în pula mea ce tot aveți cu noi. Nu mai dați că nu mă cer cu un gunoi. Nu mă cer cu un fraier, nu mă cer cu un papițoi. Că eu sunt tare, nu mă cer cu un papițoi, nu mă interesează de ei. Vă dau una și mă sparg. Mai zis odată. Haterii sunt mai mulțoi, dați-vă în pula mea ce tot aveți cu noi. Nu mai dați că nu mă cer cu un gunoi. Nu mă cer cu un fraier, nu mă cer cu un papițoi. Mă puse ca bandana. Opa, că nu vreau asta. Anulează. Și următorul videoclip este dansul bogaților, da. Vedem asta. Ce te uiți așa? Am bani, am faimă, am ce vrea pizda ta. Nu mă crezi, întreabă-ți prietena. Acolo ce bobă făceam acum. Așa că se uită lumea. Cam așa și asta mai dădem o dată mai vedem. Stai aici. Fără o mânco. Ce te uiți așa? Am bani, am faimă, Aici. fără o mânco. Ce te uiți așa? Am bani, am faimă, am ce vrea pizda ta. Nu mă crezi, întreabă-ți prietena. Nu mă mai atinge așa că se uită lumea. Să vă explicăm pe TikTok-ul ăsta. Ascultă Cirhop Da, cu ce am ecranul făcut blocat la și poza pe un studiază videoclip fără de-al înlocuiri. Încearcă YouTube Premium fără cost. Ăsta care a venit după ce dau la video. A revenit? Deci aici este asta. Voi nu mâncă. Am bani, am faimă, ce vrei tu? Bă, am fost și cu multe, hai să vedem dacă și tu. Nu mă mai atinge așa că mă vede lumea cu tine și mă fac de rușine, așa. Alo, piesa. Acum urmează dansul bombardierilor, vă bombează. Hai să vedem cu ce bombează. Eu. Mă sună mama, dar mascați peste noi. Vino repede acasă, ne ia pe amândoi. S-a fietat actul cu lumea, frate, am făcut război. La unele nu prea am ce explica, dar vă explic ce pot. Și următorul este, n-are titlu, am pus așa 16 martie 2022. Dar când l-am pus? Acum 19 ore? Da. Deci, de nu mă place, vă dau peste cap. Ce pune? Uai, ce-am făcut? Băi, dă oară moarție! N-ai cum! Așa. Următorul este tot. Așa scrie, 16 martie 2022, nu le-am pus titlu. Uitați-și. Opa, nu lez un pic. Așa, și ultimul este tot de pe TikTok. Scrie aici TikTok 0 vizionări, la care avem cele mai multe vizionări. Opa. Lasă dansul bombardierilor, 16 vizionări. Și următorul este și ultimul. Ăsta l-am dat? Nu, ăsta. Haterii sunt mai mulțoi, dați-vă în pula mea ce tot aveți cu noi. Nu mai dați că nu mă cer cu un gunoi. Nu mă cer cu un fraier, nu mă cer cu un papițoi. Mi-am pus în cap bandana. Opa, uite ce-am pus. Așa, cred că ați văzut șmecheria.
Și ultimul este tot 13 martie, care le-am postat acum 3 zile. Și are 15 vizionări. Hai să vedem. Asta e bombă. Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar itu yang terjadi, jadilah saya. Kau rasakan sama dengan apa yang kini merasukiku. Please tell me babe, I need it. Deci, nu știu dacă vă place, apreciați acolo, un mic like, că nu am nicio like, am doar 4 subscriberi și nicio comentariu. Comentariul la care vă pun pe ecran e de la mine. Măcar am uitat ce-am. Cele mai populare. Uitați, am 107 vizionări din partea voastră, cei care videonează. Și nu uitați, dați subscribe, să vă dacă nu dați subscribe, pa, pa!